M-am tot gândit cum să te prezint și cum să încep. Sociolog să mă prezint. E cel mai bine să mă prezinți ca sociolog. Și cum mai vrei tu, nu știu. Să știi că eu în general nu prea prezint. Atunci nu mă În prezint. general întreb. Bine. În mod normal, oamenii caută un topic interesant și apoi caută omul. Eu trebuie să recunosc că în ceea ce te privește am făcut fix invers. Atât de mult mi-am dorit să, așa, în măsura posibilităților mele, să public sau să fac public o discuție simplă cu tine, pentru că mie îmi place foarte tare să vorbesc cu tine. Discuțiile simple sunt, de fapt, lucrurile la care ajungem cel mai greu în relație cu un om. Fie discutăm simplist, fie discutăm complicat pentru a pune în evidență niște constructe de ordin social. Să discuți simplu cu un om este, de fapt, o formă de apropiere și o formă de apreciere interpersonală. Simplitatea se leagă întotdeauna de adevăr. Adevărul este simplu și ușor de ținut minte. De asta discuțiile între oameni în cursul unei nopți sunt cele care ne rămân. Dispare, de fapt, toată această perdea socială și oamenii sunt mai aproape de simplitate sau de adevăr. Dar de simplitate în general. Și poate că și de ei. Asta e și mai greu de obținut. Dovedit științifică. Și științific și empiric. Dacă vrei, cele mai grele demersuri personale sunt acestea în care încerci să te întâlnești cu tine sau cu celălalt capăt al tău. Și apropo de întâlnirea cu tine, am avut un curs zilele trecute și ni s-a propus un exercițiu foarte interesant. La început mi s-a părut oarecum pueril, ca să fiu decentă. După ce i-am dat curs, i-am înțeles însă profunzimea. Și dacă îmi dai voie, vreau să-l încerc și cu tine. Te rog. Cred că deja toată lumea care ne privește știe cu cine stau de vorbă, și anume cu Alin Tomuș. Dar aș vrea să-mi spui ce știi tu despre prenumele tău. Despre prenumele de Alin? Având în vedere corelația cu anul în care m-am născut, aș putea să apreciez că a fost o influență puternică din zona Franței de atunci și a unor actori care purtau acest nume, cel mai cunoscut actor francez fiind pentru românii de atunci, Alain Delon. Discutând însă cu părinții mei despre rădăcina numelui, această rădăcină a numelui are legătură cu faptul că eu provin dintr-o familie care a reușit să aibă un copil mai târziu în viață și acel copil a venit ca o alinare și ca urmare ideea de Alin pentru părinții mei am fost eu. Dar social, cu siguranță a fost o influență și din zona a ceea ce numim astăzi Franța. În acest sens, și la fel era și exercițiu și mă bucur că, vezi, de fiecare dată se bate, cât de mult crezi că povestea specifică ție și a numelui tău, adică modul în care au ales și ce a reprezentat pentru părinții tăi numele tău, cât de mult crezi că este oarecum un ghidaj în destinul tău până la urmă? Bun, sunt mai multe paliere de discuție. Apreciai anterior acestei întrebări că acest joc este pueril sau acest exercițiu este pueril. Pentru natura umană, ceea ce denumim a fi pueril se leagă de copilărie. De faptul că suntem cu totul acolo și că pentru noi deznodământul jocului este foarte important. Astfel se trece de la pueril către o chestiune foarte, foarte serioasă. Pentru un copil, jocul este serios. Pueril este la nivelul percepției de obicei a aceluia care nu se mai joacă. Nu există nimic pueril. Este vorba doar despre o dezvoltare sau despre o etapă de dezvoltare pentru acea vârstă. Este la fel de serioasă problema
precum problema parcărilor într-un oraș. Lucrurile sunt serioase în sine dacă privești lumea prin ochii acelui copil care se joacă. Apoi, destin. Ideea de destin. Nu, pentru un creștin autentic nu există ideea de destin și ca urmare nici pentru mine nu există ideea de destin. Există ideea de har și ideea de misiune pe pământ, dacă vrei, pe care ți-a încredințat-o divinitatea și pe care după posibilități o duci la bun sfârșit. Rădăcina unui nume este de fapt rădăcina unei obligații care se extinde la nivelul întregii vieți. Dincolo de romantismul discuției, dacă vrei, creierul nostru din vreme în vreme face în așa fel încât să ne ajute să supraviețuim. Și realmente nu ne aducem aminte ceea ce a fost, ci încercăm să suprapunem acelei aduceri aminte lucruri favorabile pentru supraviețuirea cotidiană. Ca urmare, orice trimitere la trecut este legată de capacitatea de acum de a interpreta lucrurile și nu de capacitatea de atunci. Pentru acel moment, numele Alin însemna același lucru cu numele de Daniel, cu numele de Laurențiu, cu numele Nicoleta sau așa mai departe. Nu avea o rezonanță specială. Avea o rezonanță specială doar prin atribuire de semnificație sau de semnificații date de părinții mei. Alminteri nu. Eram doar un individ de 7, 8, 10 ani. Mi-a răspuns foarte frumos, dar mi-a răspuns ca un adevărat om politic. Mă așteptam să vii un pic mai aproape de mine. Și aici, mie cel puțin, asta este frumusețea exercițiului, pentru că, fără să știu, și cred că pot să confirm lucrul ăsta, că n-aveam de unde să știu povestea cu alinarea părinților tăi prin prezența ta. Nu am mărturisit-o cu atât mai puțin public. Gândindu-mă cum să încep interviul cu tine, mi-a venit fără să conștientizez exercițiul respectiv în minte, pentru că eu percep fiecare discuție cu tine, sunt rarisime ale noastre, că nu reușim să ne întâlnim des, dar orice interacțiune sau discuție cu tine, eu o resimt, și asta e o dezvăluire personală, ca un Alin. Reușești în primul rând să mă liniștești. Sunt o persoană care, ca și mecanism de apărare, în genere, raționalizez foarte mult și intelectualizez foarte mult, așa că limbajul tău mă ajută în acest sens, dar cele puține momente în care am interacționat, pentru mine au avut acest efect. Poate că tu nu vrei neapărat să conștientizezi această funcție inconștientă a ta sau putere pe care o ai asupra celorlalți, dar cel puțin în ceea ce mă privește, Alin este un Alin. În acest sens aș vrea și din acest punct de vedere te-am chemat aici, pentru că îmi doresc ca discuția noastră să aibă același efect și pentru cei care ne văd. Da și nu. Natura relațiilor personale pe care le dezvoltă oamenii influențează acest gen de atribuire de semnificații. Da, cumva îmi propun în viața celor cu care mă întâlnesc să fiu un soi de alinare, adică să încerc să aduc din ceea ce am înțeles mai aproape de cei care nu s-au gândit la o astfel de posibilitate. Faptul că tu și mai sunt câțiva prieteni care mă denumesc Alin în sensul de a le oferi liniște, este o chestiune care mă onorează. Însă, natura mea rațională, precum natura ta rațională, apreciază faptul că atunci când vrei să dezarmezi un om, din punct de vedere emoțional, faci apel la legătura care există între cele două persoane. O să vă dau un exemplu din ceea ce înseamnă construcția unui discurs public. Dacă într-o anumită sală există
câțiva indivizi care se opun discursului tău, începi prin a lăuda acele personaje. Este foarte greu să te mai atace cineva după ce îl auzi și îi creezi senzația de special, de om special. Mai ales dacă îl auzi într-un mod public. Da. Pentru că dacă ar fi în particular, există posibilitatea să treacă și peste formulă de dezarmare, de fapt, destul de des întâlnită, însă abilitatea unui psiholog este de fapt direcționată către această zonă. Dezarmarea sau dezvrăjirea rolului social înseamnă asta. Să aduci interlocutorul într-o zonă emoțională în așa fel încât el să fie mai aproape de adevăr. Adevărul fiind, de fapt, de sorginte emoțională și nu rațională. În percepție, cel puțin. În percepție. Dar, din punctul tău de vedere, spunându-ți că pe mine personal, mă alină expertiza. Pentru că tu asta aduci. De fiecare dată când am un subiect de împărtășit, tu vii cu o explicație științifică susținută și îmi spun, dacă există o explicație despre asta, automat problema nu mai pare atât de singulară, particulară și atunci să mă sperie atât de tare. Tu crezi că oamenii, sau hai să nu mă duc, oamenii este prea general, dar crezi că societatea românească găsește în această etapă a noastră de dezvoltare, că suntem ca un copil care trece prin anumite etape de dezvoltare, crezi că societatea românească în ziua de astăzi găsește un alin în expertiză? Întrebarea este atât de complicată încât nu presupune un răspuns foarte scurt. Expertiza înseamnă de fapt încercarea de obiectivare a realității. Obiectivarea realității înseamnă o capacitate superioară de adaptare la condițiile sociale. Societatea românească nu prea apreciază expertiza pentru că expertiza necesită un efort colectiv suficient de mare. Adevărul care provine din expertiză nu coafează pe nimeni. Nu spun că la nivel societal nu înțelegem foarte multe lucruri. Spun doar că avem o problemă cu nivelul de acceptare. Acolo unde se înregistrează o diferență între nivelul de acceptare și nivelul de înțelegere, apare conflictul. Expertul deranjează în general pentru că este adeptul drumului drept. Drumul drept este mai scurt, dar este și mai consumator de energie. Noi suntem și socializați, de fapt, în această chestiune în care trebuie să ne descurcăm. Și nu a zice că societatea românească este precum un copil. Copilul totuși își aduce aminte suferința prin care a trecut atunci când a pus mâna pe aragaz. Noi, în mod paradoxal, avem această incapacitate de a ne aduce aminte. Avem efuziuni sentimentale colective deosebite, aduceți-vă aminte momentul 1996, aduceți-vă aminte momentul 2004, aduceți-vă aminte momentul 2007, după care uităm și repetăm aceleași erori. Învățăm puțin din istoria contemporană, foarte puțin aș zice chiar. Ai o explicație pentru asta? Nu am o explicație pentru asta, dar pot să vă spun că procesele acestea de supraviețuire au rădăcini foarte puternice. Este foarte greu să gândești strategic după ce ai fost învățat că a trebuit să pârjolești terenurile și să otrăvești fântânile. Strategia înseamnă o anumită stabilitate. Înseamnă o anumită capacitate de a-ți decide destinul colectiv. La nivel de percepție, societatea românească, dacă vreți, consideră că destinul nostru colectiv se decide în altă parte. Este eronat. Destinul, așa cum îl vedem la nivel colectiv, este o sumă de decizii. De ordin colectiv, de ordin politic, de ordin democratic, dar sunt totuși niște decizii. Este o matematică socială destul de simplă. Nu prea poți să generezi rezultate fiind
reactiv. Gândiți-vă alminteri la o organizație care, în loc să stabilească o strategie de dezvoltare pe termen mediu și lung, reacționează permanent la ceva. Reacția înseamnă consum de energie. Și înseamnă, de fapt, lipsa controlului asupra impulsurilor din mediul social. Prin asta ne deosebim de foarte multe națiuni. Avem o capacitate de a reacționa mult peste medie, dar o capacitate strategică la care mai avem de muncit. Sigur, este o părere. Am dus puțin discuția într-o zonă mult mai fidelă ție. Aș vrea să te aduc un pic înapoi în lumea mea, pentru că proiectul meu, până la urmă ce se întâmplă aici, a plecat de la o idee foarte, foarte simplă, aparent, însă încercând să o descos așa în stilul meu și în felul meu, mi-am dat seama de profunzimea ei și de complexitatea ei. Am plecat, ideea e simplă, se numește unlearning, deja cine o știe o cunoaște. Dacă în zona ta de activitate te-ai lovit de acest concept de dezvățare, da. Ce poți să spui despre asta? Procesul de dezvățare este un proces de conștiință superioară asupra lumii care te înconjoară. Că ne place sau nu ne place să recunoaștem asta, orice sistem, prin școală evident, exercită asupra indivizilor o formă de violență simbolică. Această violență simbolică te ajută să te încadrezi și să te adaptezi social. Societatea, din punctul multor oameni de vedere, are această rațiune de a funcționa. Funcționalitatea societății este mai importantă decât procesul de dezvățare. Procesul de dezvățare face parte dintr-o altă etapă a construcției sociale. Ideea de unlearning înseamnă dezbrăcarea de prejudecăți, de stereotipuri, de formule care te ajută să te încadrezi. Alminteri, dacă faceți o gaură într-un perete, în acea gaură puteți să puneți și o nucă, și o portocală, și un pește de hârtie, și o girafă de hârtie. Cu toate acestea însă, nu toate se potrivesc acolo. Procesul acesta de unlearning înseamnă un foarte mare deranj la nivelul mentalității colective. Nouă ne place să știm și să ni se dea dreptate. Nu prea ne place să vină cineva care să ne spună lucrurile nu stau tocmai așa. Ai fost învățat că lucrurile stau așa pentru a putea funcționa. Scuză-mă că te întrerup. Da. Ai fost vreodată pus în situația de să trebuiască să te dezveți? Cu siguranță, da. În fiecare zi fac asta. Nu există evoluție fără dezvățare. Funcționalitate însă există doar atunci când înțelegi exact regulile pieței. Dacă înțelegi corect regulile pieței, e ca atunci când faci surf. Marea nu ține cu practicantul de surf. Dacă practicantul de surf este foarte bun și se urcă pe val, valul îl duce. Dacă nu se pricepe la surf, același val îl înneacă. Depinde ce urmărești la nivelul vieții individuale. Foarte bine punctat. Să dezveți și să te dezveți de niște lucruri și să evoluezi sau să te încadrezi. Și acum, în calitate de sociolog, hai să privim societatea per se ca pe o entitate, da? Ca pe un sistem. Eu acum te rog să faci acest exercițiu de ca pe o entitate, nu neapărat ca pe un sistem. Hai să o vedem ca pe o sferă așa care are propria ei dorință și misiune și funcționalitate. Societatea noastră, și aici încerc foarte mult să nu ne ducem, vreau să vorbim cât mai aplicat, își dorește unlearning unui individ
Cum funcționează mai bine? Într-un nucleu de oameni care sunt conștienți de acest proces sau într-un nucleu de oameni care merg pe pilot automat? Întotdeauna, ce îi place mai mult? Oricărui proces ne adresăm, funcționalitatea vine din conștiință. E ca și acea chestiune cu ajutorul. Ajutorul se acordă doar atunci când este solicitat. Altfel nu se numește ajutor. Așa, mulțumesc de completare că era să... Procesul de unlearning se adresează celor care înțeleg că ceea ce au învățat nu este neapărat greșit, ci aplicabil unei etape în care ei nu se mai găsesc. Nu este nimic în neregulă cu tot ceea ce am învățat, numai că există și un alt nivel. S-ar putea ca viața să nu fie un cerc, s-ar putea ca viața să fie o spirală, s-ar putea ca soluțiile problemelor noastre să se găsească la alt nivel decât acolo unde s-au produs. Pentru asta este nevoie de capacitatea de a te dezvăța sau de a învăța niște reguli ale nivelului superior. Sau altui nivel, nu știu neapărat dacă e superior, dar este cu totul alt nivel. Pentru a fi ceva mai explicit pentru cei care ne privesc, toți oamenii cu care discutați finalmente au dreptate. Fiecare dintre noi are dreptate la nivelul lui de înțelegere. Conflictul și percepție. Conflictul intervine în momentul în care îmi doresc ca viziunea mea să fie și viziunea celuilalt. Pentru noi, procesul de dezvățare înseamnă de foarte multe ori încercarea de a-l corecta pe celălalt. De a-i spune, nu ai dreptate, îți spun eu cum stau lucrurile din punct de vedere științific. Genul ăsta de plasare într-o zonă nu face decât să determine un proces de respingere și nu unul de dezvățare. Oamenii totuși învață din propria experiență. De respingere și uneori chiar de întărire a credinței personale atunci când... Este o formă de apărare. Vreau să înțelegeți foarte clar un anumit lucru. Oricât încercăm noi să coafăm realitatea, la sfârșitul zilei oamenii știu exact și cine sunt, și ceea ce au făcut, și ce pot să facă, și ce își doresc. A doua dimineață însă se îmbracă în cerințele sociale și joacă un rol. Seara însă toți trecem printr-un proces de dezvățare. Dezvățarea este un proces natural, pentru că de fapt adaptarea este un proces natural. Nu poți să înveți fără să te dezveți. E cealaltă față a monedei. E un proces natural. Și continuu, până la sfârșitul vieții. Noi am fost socializați să vedem lucrurile diferit. Vedem moartea ca pe un moment, nu? De fapt, moartea e un proces. Vedem viața ca pe o succesiune de momente, dar de fapt, viața e un proces. La nivelul procesului, dezvățarea este cealaltă parte a învățării. Pentru a mă putea adapta și pentru a deveni viabil din punct de vedere social, emoțional, psihologic, este nevoie să accesez și dezvățarea. De fapt, învățarea te duce către comunitate, către viața în comun. Dezvățarea îți dă individualitate. Dezvățarea îți dă unicitate. Dezvățarea îți oferă însă și suferința de a ieși din grup. Și din zona de confort. Și din zona de confort. Dacă procesul dezvățării este unul autentic, vei fi formator de grup. Dar ieșirea din grup e dureroasă, pentru că necesită asumare a individualității. De ce crezi că ieșirea din grup este dureroasă? Haideți să povestim puțin despre ce înseamnă și grupul pentru un individ. Din punct de vedere antropologic, chestiunile sunt simple. Noi ne-am asociat pentru a ne fi mai ușor să facem ceva. Ne-am asociat pentru a ne fi mai ușor să supraviețuim. Ne-am asociat în sens funcțional.
creierul nostru se raportează la ceilalți din nevoia de incluziune. Foarte puțini dintre noi își doresc ieșirea din grup pentru că ieșirea din grup înseamnă să rămâi cu tine. Rămasul cu tine s-ar putea să nu fie cea mai drăguță companie în care te afli. Și ca urmare e mai bine să stai în grup. Pentru unii e mai bine să stea singuri. Să stea singuri. Următoarea întrebare se leagă oarecum de ceea ce mi-ai spus, însă aș vrea să punctăm puțin mai aplicat. Și aș vrea să ne ajuți să înțelegem omul ca având acești doi poli. Încearcă să ne explici astfel încât și noi să putem înțelege care este diferența sau unde fost o critică subtilă, apreciez. Nu, a fost un compliment. Unde se întrepătrunde și unde se diferențiază natura umană și natura socio-umană? Depinde ce înțelegi prin natura umană. Dacă te referi la biologic, biologicul are niște directive foarte clare. Da? Supraviețuirea și multiplicarea genelor. Dacă te referi la natura socio-umană, natura socio-umană este condiționată de faptul social, așa cum îl vedea, spre exemplu, Emil Durkheim. Ca pe o entitate exterioară individului, care are capacitatea coerciției și care îl condiționează pe acesta pentru dezvoltarea unui anumit comportament social. Viața socială presupune aderența la niște reguli. Noi, de la venirea pe lume până la mersul la școală, exact asta facem. Ne socializăm prin transmiterea de valori de la o generație către altă generație. Ți se spune mai degrabă ce nu ai voie să faci decât ce ai voie să faci. În primii ani de viață înțelegi că ești fată și nu băiat, sau băiat și nu fată, înțelegi că ești român și nu bulgar, înțelegi că ești ortodox și nu catolic sau invers, deprinzi aceste valori societale pe care părinții ți le transmit. Te socializezi de forma aceasta. Natura noastră socio-umană nu este o natură fixă, așa cum ați putea crede. Este dinamică, fluidă. Noi ne socializăm, ne resocializăm și ca urmare trecem printr-un proces în care încercăm să ne adaptăm. Întregul efort al omului social este de adaptare. Efortul naturii umane este de înțelegere a relației cu lumea, a relației cu Dumnezeu, a relației cu soțul, soția, copilul și a grupului din care face parte. Dar toate sunt, de fapt, niște procese de înțelegere care te ajută să supraviețuiești. Dincolo de supraviețuire, intervin concepte precum bucuria, fericirea de a trăi, calitatea vieții. Dar la nivel basic sau la nivel bazal, supraviețuirea este actul cel mai important pe care noi îl ducem la bun sfârșit. În sensul în care, dacă nu supraviețuim acestei zile, toate planurile, concepțiile, perspectivele noastre asupra lumii nu contează, pentru că vom fi murit. Ca urmare, supraviețuirea este directiva principală a creierului nostru. M-ai făcut să înțeleg cât de importantă este supraviețuirea și mai mult decât atât cât de importantă este supraviețuirea în societate. Eu am ales un subiect specific pentru discuția noastră de astăzi și mi-aș dori foarte tare să-mi spui care este părerea unui specialist cu privire la un concept extrem de banal, aparent. Care este bârfa? Da, este un concept banal, însă este practicat
pe scară atât de largă încât banalitatea lui devine realitate socială. Noi am fost socializați în această idee că bârfa în sine este un aspect negativ al relațiilor dintre oameni. Studiile recente însă arată că nu suntem întotdeauna în posesia informațiilor corecte și că există și anumite aspecte, nu le-aș denumi de ordin pozitiv, dar demne de luat în seamă atunci când privim cu prejudecată ideea de bârfă. Discutând la nivel comparativ, în limba română, ideea de bârfă este capacitatea de a discuta despre evenimente, personaje într-un anumit fel. Limba engleză ne ajută mult mai mult să înțelegem diferențele de limbaj cu privire la bârfă. Popoarele vorbitoare de limbă engleză au ideea de gossip, da? Au ideea de small talk, și au și ideea de backbiting. Toate aceste concepte, dacă este permis, toată această abordare arată că bârfa nu este doar abilitatea noastră de a discuta pe ceilalți. În substrat, bârfa înseamnă și capacitatea de a regla anumite relații sociale și de a apropia oameni cu nivel cultural similar. Noi am fost obișnuiți că bârfa este ceva negativ, 100% negativ. O spun din nou, deși nu ader neapărat la această idee. Nu toate lucrurile legate de bârfă sunt negative. Rețeaua socială uneori înseamnă și asta. Că în sine nu duce la un construct social eficient, că sub aspectul funcționalității nu se produc rezultate atunci când ne bârfim unii pe alții, este contextual. Când spui că nu se produc rezultate, la ce te referi? Mă refer la energia pe care o antrenează bârfa. Bârfa fie are la bază un zvon care nu poate fi sub nicio formă corelat cu chestiuni reale, fie reprezintă o formă de judecată și de judecare socială a unor indivizi, de obicei din proximitatea noastră. Foarte rar oamenii bârfesc despre personajele la modă. Da? Acolo este altceva. Este mai degrabă vorba despre agenda zilei, despre faptul că ți se aduc în atenție anumite subiecte și în lipsă de preocupare preferi să discuți despre acele lucruri la nivel de small talk decât să discuți despre lucrurile care ar putea să îndrepte realitatea imediat. Este un consum de energie pe care oamenii îl fac, dar îl fac în sensul întăririi relațiilor sociale. Dar evoluție nu va genera niciodată ideea de bârfă, mai ales dacă ea contextual se întâmplă la locurile de muncă. Uite, psihologii vin cu altă idee vis-a-vis de asta. Că ai ajuns la ideea de bârfă la locul de muncă, psihologii observă că bârfa la locul de muncă este esențială. Din ce punct de vedere? Individul reușește să șteargă sau cât de cât să-și regleze, mai ales noul venit prin acest proces de bârfă, asta în pauze și la cafea, își reglează oarecum ambiguitatea cu privire la regulile, valorile și regulile nescrise ale grupului, ale organizației în care intră. Este vorba de un mecanism de a descoperi și a se adapta organizației respective. Este un mecanism de adaptare, într-adevăr, și este specific nivelurilor 2, 3, 4, 5 dintr-o organizație. Niciodată un om cu viziune sau un om care conduce o organizație nu își va permite consumarea de energie prin bârfă. Faptul că noi, în general, deținem locuri de muncă în zone care presupun funcționalitatea unui departament, ni se permite să ducem lucrurile și în zona de bârfă. Este din nou o chestiune contextuală.
De principiu, bârfa înseamnă și incapacitatea de a vedea la nivel macro lucrurile care se întâmplă la un loc de muncă. Sau poate crea este o un formă context. de interpretare. Da. Poate crea un context în care să vină, evident, și analiza, dacă se dorește la a trece dincolo de informația pură care vine și la înțelegerea ei. Rar vorbim totuși despre informații. Vorbim fie despre minciuna prin omisiune, fie despre capacitatea de a interpreta într-un fel personal anumite gesturi, atitudini sau informații pe care le preluăm din mediul social. În sine, ideea aceasta de informație înseamnă totuși altceva, în sens funcțional. Apropo de ceea ce spui, am găsit în pregătirea mea pentru acest subiect, am găsit o chestie interesantă care vine de la Socrate. Dar, știi, acum e oarecum ironic, pentru că până la urmă nici informația asta nu știi dacă s-a întâmplat cu adevărat, e o bârfă sau e un fapt real. Dar se spune că Socrate s-ar fi întâlnit cu cineva care l-ar fi întrebat: hei, ai auzit ultimele știri? Evident că acest ton oferă nota cum că ar urma să se întâmple o transmitere de informație tipică sau care se încadrează în conceptul ăsta, în constructul ăsta de bârfă. Și atunci Socrate a spus că orice informație, prin a o destructura, dacă o poți diferenția între bârfă și informație, trebuie să adresezi 3 întrebări. Unul la mână. Este, în primul rând, dacă este adevărată. În al doilea rând, dacă este o informație pozitivă sau negativă cu privire la individul despre care se vorbește. Și 3 la mână, dacă îmi este mie folositoare, mie celui care primește această informație. Bun. Acest proces pe care îl menționa Socrate face totuși apel la capacitatea analitică a individului. Individul despre care vorbește Socrate nu este un individ care participă la acest joc. Discută pe o anumită temă, dacă ea este relevantă, este pozitivă și dacă îndeplinește criteriile unei informații adevărate. Bârfa are de foarte puține ori legătură cu adevărul. Are o anumită savoare socială. Ai auzit tu ce a făcut aia sau ăla? Tu, de fapt, nu poți să confirmi informația. Tu discuți despre ceea ce ai auzit că s-ar fi întâmplat. Se introduce foarte tare ideea de subiectivism și de subiectivitate. Pe când în poziția luată de Socrate se vorbește despre obiectivare. Individul se pune în poziția celui care obiectivează realitatea și nu dă curs unei manifestări decât dacă este relevantă, pozitivă și servește unui adevăr. Putem pune și între ele sau putem pune sau? Cred că aceste condiții trebuie îndeplinite concomitent, cel puțin la nivelul la care eu înțeleg povestea pe care mi-ați spus. Deci, practic, ne poți oferi cum să zic așa, niște criterii prin care să știm dacă suntem în poziție de bârfitor sau de transmitător a unei informații. Este foarte greu să-ți dau un răspuns concret și să ierarhizez cumva multicriterial factorii care influențează ideea aceasta de analiză a informației. Dar de principiu, dacă este să ofer un sfat, acesta este legat de verificarea informației din cel puțin 3 surse. Deci ăsta ar fi filtrul tău personal. Da, ar fi un filtru. Ar fi un filtru. De principiu consider că dacă ceea ce spui nu servește niciunui scop nobil sau pozitiv, mai bine este să nu discuți. Și dacă ar fi să ne raportăm... Dar este o poziție de ordin personal. Ca sociolog mă uit și la efectele sociale ale bârfei și nu pot să spun că ceea ce nu mi se potrivește mie nu există în societate. Există în societate și va exista atâta vreme cât omul va exista. Este o formă de
adaptare. Cât de importantă este bârfa în analiza unui sociolog? Dacă îl întrebați pe sociologul Alin Tomuș, pentru mine nu are o importanță deosebită și nu are o relevanță de ordin personal și nici de ordin profesional. Dar în momentul în care analizezi viața unei organizații, în sensul ăsta ești obligat să vezi dacă la nivelul culturii organizaționale se întâmplă sau nu se întâmplă astfel de evenimente, fenomene și dacă această conceptualizare nu cumva este o formă de comportament organizațional. Mă interesează din punctul de vedere al diagnozei organizaționale. Mă interesează dacă o anumită energie pe care o generează oamenii la locul de muncă este de natură pozitivă sau negativă. Duce la funcționalism, duce la funcționalitate, duce la obținerea de rezultate sau nu duce la obținerea unor rezultate. Dacă paradigma este aceea a eficienței, o anumită cantitate de relaționare pe teme de acest gen poate să fie utilă dezvoltării. Cât de multă oglindire socială există în bârfă? Foarte multă. Pentru că, de fapt, oglindirea socială despre care vorbești este oglindirea percepțiilor și a preocupărilor noastre. Omul nu este în sine ceea ce declară, este în sine ceea ce îl preocupă. În procesul acesta de dezvățare, nu vreau să știi lucruri, ci să ai atitudinea aceluia care vrea să învețe lucruri. Cred că sunt suficient de explicit în această direcție. Nivelul nostru de preocupare arată nivelul la care ne aflăm. Că ne place sau nu ne place. Preocupările noastre sunt oglinda noastră. Cu ce gen de informații ne hrănim? Tu crezi că există vreo societate în care nu există bârfă? Nu există. Sau a fost vreodată, dacă e să ne întoarcem și în trecut, că avem impresia că trecutul întotdeauna e mai glorios și mai deștept. În ceea ce privește mentalul nostru colectiv, noi ne raportăm la o concepție de tip deal-vale, deal-vale, deal-vale. Așa cum, de fapt, ne raportăm și la trecut. Întotdeauna lucrurile care au fost înaintea noastră sunt mai frumoase, mai bune, mai drepte, mai. Foarte mulți oameni care îți spun ție, Crina, era mai bine acum 30 de ani decât este acum, au în vedere, de fapt, un singur aspect. Acum 30 de ani erau mai tineri. Cu 30 de ani. Wow! Între toate lucrurile la care ne raportăm, starea de tinerețe este cea care produce nostalgie. Eram mai tânăr atunci, cu 30 de ani. Ca urmare, interpretam diferit realitatea și lumea. Când ești tânăr, aproape toate lucrurile sunt bune. Wow! Îți mulțumesc pentru asta. Îți mulțumesc tare mult. Nu e pentru ce. Aveam o întrebare, dar mi-ai oferit acum o stare încât mă face să mă duc la alta. Și aș vrea să te întreb care este opinia ta, sau poate e prea scorțos. Îți adresez întrebarea așa atât. Vulnerabilul bun simț sau venerabilul bun simț? E venerabil din punctul meu de vedere și bunul simț înseamnă de fapt buna măsură. Bunul simț este un alt nume pe care echilibrul îl poartă. Când spui despre o situație că este de bun simț, de fapt spui că este echilibrat. Când vorbești despre un om și spui că este decent, este de bun simț, demonstrează că el are o anumită doză de echilibru în comportament, în atitudine, în viața socială. Bunul simț este o formă de echilibru. Este venerabil. Este o vulnerabilitate în situația în care cel căruia îi se adresează bunul simț nu îl interpretează așa. În sens valoric însă, bunul simț este o valoare perenă. Și acum... Adică
O să mă folosesc de un exemplu simplu. Chiar dacă l-arunci în noroi, aurul e tot aur și tot strălucește. Și cât de mult noroi vezi tu, Alin, sociologul, în societatea noastră de astăzi? O să te surprind, nu văd. Văd încercări ale oamenilor de a-și depăși condiția. Nu văd. Nu fac parte din corul celor care spun că aici e cel mai rău, că e mult noroi, că ceea ce se întâmplă aici nu are nicio șansă. Nu cred asta. Nu cred asta. Nu. Lucrurile pe care le iubești nu au noroi. Niciodată. Au imperfecțiuni. Au umbre, au trăiri, au căderi, au ridicări. Dar lucrurile sau oamenii pe care îi iubești nu au niciodată noroi. Niciodată. Mă întorc Cel puțin. care spune despre această țară, despre oamenii din această țară că se însoțesc cu noroiul, din punctul meu de vedere nu demonstrează decât niște frustrări de ordin personal. Îi iubesc pe oamenii aceștia în sensul în care încerc prin buna credință și prin bunul simț să îndrept lucrurile care nu îmi convin la societatea în care trăiesc. Mă opun vremurilor mele prin buna credință, nu prin judecarea și punerea vremurilor în situația de noroi. Alminteri, nu cred că devin mai bun punându-i pe ceilalți în categoria celor răi. Cum se construiește buna credință? Buna credință e o valoare a educației. De bună credință nu poate să fie decât un om care știe încotro se îndreaptă. Un om confuz, un om debusolat, nu va fi niciodată de bună credință. Direcția te face să ai bună credință. Apoi, reglajul social, mecanismele de coerciție îi determină pe oameni, de o formă sau alta, să dezvolte buna credință. Nu mai punem mâna pe aragaz pentru că odată ne-am ars. Dar ulterior înțelegem că este bine să nu punem mâna pe aragaz. O să fiu foarte explicit. Uneori este nevoie să îl amendezi pe cel care aruncă gunoiul pe jos, ca la un moment dat el să înțeleagă că este mai bine pentru toată lumea să arunce gunoiul la coșurile special amenajate. Să nu aveți senzația că de-a lungul istoriei toți au fost niște oameni cu bună credință și au acționat într-o anumită direcție pentru că așa e natura umană. Nu. Însă, în sens evolutiv, de la pedeapsă s-a trecut la conștiință civică. Până la urmă, ce înțeleg eu este că atât bunul simț cât și buna credință sunt formate mai degrabă social. Sunt formate social și transmise prin procesul de socializare în primii ani de viață. Ca factori ai socializării, totuși, dintre aceștia, familia rămâne fundamentală pentru devenirea ulterioară a individului. Zicem, nu, în limbaj popular, nu are cei 7 ani de acasă. Da. Este și element de analiză, de judecată a celuilalt, dar arată și nivelul de așteptare și importanța pe care oamenii o acordă socializării în familie. Adică nu școala, nu biserica, nu societatea trebuiau să te învețe lucrurile acestea, ci mama ta și tatăl tău. Nu ai cei 7 ani de acasă. Acest acasă arată nivelul nostru de așteptare cu privire la educație, socializare. Crezi că în vremurile noastre cei 7 ani de acasă se mai întâmplă acasă? Dinamica socială s-a schimbat foarte mult. Rolurile în familie s-au schimbat foarte mult. Modul în care noi percepem cei 7 ani de acasă este corelat activităților pe care le avem.
Cei 7 ani de acasă nu înseamnă neapărat timpul pe care îl petrecem cu copiii noștri, ci calitatea timpului pe care îl petrecem cu copiii noștri. Nu cantitatea de timp investită într-o relație garantează succesul acelei relații, ci să fii cu totul acolo atunci când ești. Irelevant faptul că stăm 7 ore pe zi împreună dacă eu stau pe telefon, tabletă sau cu gândul în altă parte. E vorba despre commitment, despre ideea aceasta de a mă dedica cu ceea ce sunt în sensul dezvoltării celui cu care sunt. Indiferent că vorbim despre relațiile profesionale, relațiile cu copiii, relațiile cu iubita, cu iubitul, cu soțul, soția. Deci vorbim despre intenție, nu neapărat de cantitatea timpului. Despre buna credință a relațiilor noastre. Sunt cu totul aici cu tine pentru că te prețuiesc, ajutându-te să te construiești prin deconstruirea mea. Prin unlearning-ul meu. Da. Nu există agent de dezvățare mai potrivit decât oamenii din jurul nostru. Omogenitatea grupurilor din care facem parte e începutul dezvățării noastre. Consider că suntem într-un moment în care e nevoie de o dezvățare socială, adică una la nivel macro, neapărat individuală, și dacă da, care crezi că ar fi aspectele cele mai importante pe care ar fi bine să le luăm în considerare? Este evident că lumea pe care am cunoscut-o noi, lumea pe care am idealizat-o noi, lumea la care visăm noi, în realitate nu există. Transformările sociale, dinamica socială, mai ales în raport cu tehnologia, cu rețelele sociale, cu tot ceea ce îi se cere omului modern, fac ca acest proces de dezvățare, care în același timp este un proces de reînvățare, de resocializare, toate aceste lucruri fac ca acest proces nu să devină relevant, ci obligatoriu. Este o lume în mișcare, căreia dacă nu îi te adaptezi, dispari. Este simplu, drastic, exigent. Noi suntem într-o intersecție în care fie ne adaptăm, fie dispărem. Fie înțelegem, fie rămânem la margine. Lucrurile se desfășoară cu o asemenea viteză încât viața realmente nu mai are răbdare cu oamenii. În tot vârtejul ăsta vor supraviețui cei care se adaptează. Nu cei mai buni, nu cei mai inteligenți, nu cei mai frumoși, ci cei care sunt dispuși să intre în procesul acesta de dezvățare. Cât de mult seamănă acest lucru, deci exact ceea ce ai spus tu, nu știu de ce m-a dus direct cu mintea la Homo sapiens. Da. Explică-mi de ce m-am dus cu mintea acolo. Mi-este greu să-ți explic pentru că îmi dai foarte puține elemente de identificare a modului în care tu îl percepi pe Homo sapiens. Până la Homo sapiens a mai fost o serie întreagă de umanoidi. Tocmai de asta zic. Până la urmă, de ce se spune că Homo sapiens a fost singurii care au supraviețuit pentru că au avut această calitate. Au fost mult mai adaptativi decât ceilalți. Da. Și mi se pare că ceea ce îmi spui tu acum l-am perceput, să mă contrazici dacă cumva am înțeles greșit, suntem în zona de back to basics. Într-o oarecare măsură, da, numai că acel basics se reinterpretează prin contextul social pe care îl trăim. Poți să dezvolți puțin? Niciodată, din câte cunoaștem, umanitatea nu a fost la acest nivel de dezvoltare și de confort. Ca urmare, contextul social problematizează diferit ideea aceasta de adaptare. Ideea de
mai puternic nu mai înseamnă ce însemna pentru Homo sapiens. Este clar că în privința lui Homo sapiens capacitatea de adaptare l-a adus în situația de a supraviețui și de a fi atât de mulți cum suntem azi. Noi excludem foarte mult din discuțiile noastre în societate aspectele de ordin biologic, aspectele de ordin genetic, predeterminarea genetică. Biologicul nu ne place foarte tare pentru că ne mutăm din ce în ce mai tare în zona virtuală. Oricum s-ar întâmpla atâta vreme cât avem tipologia asta a creierului, suntem și ființe biologice. Chiar dacă tehnologia cu timpul va demonstra că suntem nu doar ființe biologice. Spuneai că suntem într-o eră în care ne bucurăm de foarte mult confort, ca niciodată până acum. Cât de mult disconfort aduce confortul nostru? Dușmanul binelui nu este răul așa cum s-ar putea crede, ci mai binele. Starea de confort este premergătoare lipsei de acțiune. De fapt, devenim banali în momentul în care spunem este suficient, nu mai fac nimic. Când spunem nu mai fac nimic, destructurăm ideea aceasta de relevanță comunitară. Poate că noi avem o casă foarte mare, poate că în acea casă avem cea mai bună tehnologie, poate că în acea casă sunt cei mai fericiți oameni de pe pământ. Cu toate acestea însă, dincolo de geamul nostru, oamenii sunt nefericiți, oamenii își caută calea, oamenii trăiesc într-un anumit fel și ca urmare, momentul în care spunem mi-este confortabil așa, începe căderea noastră. Nu poate să fie doar atât. La nivelul psihicului uman mai sunt foarte multe lucruri de descoperit. Natura umană nu poate prin confort să își oprească evoluția. Dar poate? Încearcă. Dar din nou, din punct de vedere natural, viața își va găsi o cale. Evoluția este, de o formă sau alta, o stare naturală. Acum că am ajuns la final, aș vrea să te întreb, asta e o întrebare pe care îmi propun să o pun mai des. Care crezi tu că este misiunea ta? O să-mi rezerv dreptul de a vă lăsa pe voi să judecați rezultatele acestei misiuni fără să o declar. Nu o să o declar niciodată. Nu pentru că nu o știu, ci pentru că această misiune este de fapt relația mea cu Dumnezeu. Dacă vreodată o să mă întrebe ce ai făcut cu talanții pe care ți-am dat, o să răspund. În fața lumii însă, misiunea vreau să rămână un mister la nivelul rezultatelor pe care le produc sau nu le produc. S-ar putea, din punct de vedere social, să constați că nu am nicio misiune sau să constați că am o misiune foarte complicată. Nu știu, nu problematizez așa. Știu care este misiunea mea, însă nu o mărturisesc niciodată, sub nicio formă, nimănui. Cât de important este să avem o misiune? Extrem de important. Identitatea noastră în creație este dată de har, de misiunea pe care o ai. Finită, desigur, viața pământeanului este finită. Știu că vine ca un șoc, dar majoritatea, la un moment dat, vom fi nevoiți să acceptăm faptul că murim. Cum ar arăta o societate în care misiunea fiecărui om ar fi extrem de vizibilă? Sau cel puțin să o înțelegi, dacă nu din prima, la a doua interacțiune să-ți fie foarte clar. Ar fi o lume mai clară. Ar fi însă o lume mai puțin spirituală.
robotul dintr-o fabrică este conștient, cu ghilimelele de rigoare, cu privire la misiunea pe care o are. Ar fi o lume mai clară, mai organizată, dar nu mai spirituală. Nu mai spirituală. Spiritualitatea noastră este mai degrabă în întrebările noastre, nu în răspunsurile noastre. În căderile noastre și nu în automatismele noastre. Viața modernă ne-a convins că putem orice. Nu e chiar așa. Cât de preocupați crezi că suntem de fapt cu privire la misiunile celor din jurul nostru? Suntem preocupați dacă aceste misiuni interacționează cu misiunea noastră. De obicei dacă ne încurcă. Dacă ne încurcă, suntem foarte preocupați, în sensul în care am fost obișnuiți să vedem obstacolele și nu finalitatea. Dacă în procesul acesta de dezvățare oamenii vor vedea obiectivul, muntele, gardul o să fie foarte mic. Și ca urmare nu va constitui un obstacol, ci o etapă. Nu sunt obstacole, de fapt, sunt încercări. O misiune ar putea să aibă valențe atât de puternice încât să unească și să treacă peste personalități și temperamente? Da. Mai poți numi alte constructe care ar mai avea aceeași putere? La nivel societal, uită-te un pic ce înseamnă pentru societatea românească să nu mai avem un proiect de țară care să strângă energiile în jurul lui. După integrarea noastră în spațiul euroatlantic și în spațiul european, nu am mai avut un proiect de țară capabil să strângă în jurul lui energiile creatoare ale acestui popor. Dacă tot ai adus aici discuția, am o întrebare, o curiozitate reală. Acum suntem în plin frenezie cu votul Austriei împotriva noastră, da? Eu nu. Dar poți să fii de acord că o mare parte dintre... Este un subiect interesant, da. Dintre români resimt foarte puternic această respingere, da? O luăm ca pe o respingere. Este o respingere. Nedreaptă. Apropo de misiune, n-am perceput sau n-am simțit cum că noi, ca și români, ne unim în misiunea de a adera acestui spațiu Schengen. N-am simțit asta înainte de momentul votului. În schimb, suntem extrem de uniți în resemnare sau în supărare cu privire la același subiect. Cum îți explici fenomenul ăsta? Suntem resemnați. Și nu am fost foarte curioși de aderarea la Schengen pentru că viața politică ne-a convins vreme de foarte mulți ani că ne descurcăm noi. Voi vedeți-vă de viața de zi cu zi, ne descurcăm noi. Oricât de mult am coafat realitatea, este un eșec ceea ce s-a întâmplat. Oricât de mult am coafat realitatea, ceea ce s-a întâmplat, este o chestiune care arată foarte clar că în foarte multe situații suntem jucați. Da? Supărarea românilor este legitimă. Problema este că ne supărăm și doar tangențial întreprindem ceva din punct de vedere social. Ne supărăm și ne trece, ne supărăm și uităm. Reacțiile țin mai degrabă de efuziuni sentimentale și nu de acțiune ulterioară. Ori eu văd societatea ca un construct acțional. Ne aflăm în punctul acesta, îl înțelegem, ni-l asumăm, dar ce facem după? E similară chestiunea cu părerea de rău într-o relație. Sigur că îți pare rău, dar pentru mine este mai important să văd cum acționezi după ce îți pare rău. Deci tu spuneai că suntem într-o relație cu zona asta a politicului în care nu ne băgăm că vă ocupați voi. Asta e percepția ta că se întâmplă. În sensul în care, strict pe această problemă, ni s-a adus la cunoștință faptul că ne ocupăm noi. Dar vezi că românii se simt confortabil, mult mai confortabil într-o astfel de poziție?
românii, mulți dintre noi, ne gândim la cum vom trece lunile astea. Politica pare departe pentru că este o chestiune de viziune. Ne influențează viața de zi cu zi și o să închei cu un exemplu și cu o dorință în același timp. Gândiți-vă la campaniile electorale pentru primăria unui oraș, a unui municipiu, a unei comune. Noi suntem în continuare în aceeași paradigmă în care vorbim despre rezolvarea problemelor de tip adunarea gunoiului, locuri de parcare, creșe, școli, încălzire, mobilitate urbană. Foarte rar auzi discuții despre viziunea administrativă. Încotro ducem administrația? Care este punctul B plecând din punctul A? Noi în continuare discutăm despre groapa din drum. Ori, ca acest mecanism social să funcționeze, administrația trebuie să fie vizionară. În primul rând trebuie să fie vizionară. La același nivel trebuie să fie competentă. Să ducă această viziune la nivel de conștiință publică. Să genereze acea energie care să ducă această comunitate sau mai multe comunități într-o anumită direcție. Dar administrația este în sine o problemă de viziune, nu de rezolvare. Primarul nu este instalatorul pe care îl chem atunci când mi se sparge o țeavă. Primarul nu este administratorul unor bunuri, ci cel care administrează bunurile în numele unei viziuni de dezvoltare, în așa fel încât în respectiva zonă oamenii să își dorească să rămână, să își dorească să pună umărul la dezvoltare comunitară. Este o chestiune de viziune și uitați-vă în general în instituțiile unde liderii au avut viziune că oamenii au venit, nu au plecat. Aici mă duce puțin la piramida lui Maslow și mă gândesc dacă în acest moment marea majoritate dintre noi avem urechi, efectiv spun, avem urechi să auzim sau să înțelegem o visiune, exact ceea ce spuneai tu înainte, atâta vreme cât groapa încă există, mi-e greu să cred că putem vorbi despre o viziune. Este adevărat. Dar putem vorbi, iată că o facem. Că nu am atins însă încă o masă critică necesară schimbării este o altă discuție. Dar, din nou spun, s-ar putea să fie anumite surprize la nivelul societății românești. Doamne ajută! Doamne ajută!